Salutare dragilor, bine ați venit sau revenit pe acest canal de YouTube, canal dedicat pasionaților de autoturisme Dacia. Astăzi vorbim despre demontarea navigației. Pentru detașarea în siguranță a ramei ce înconjoară navigația se folosesc unelte speciale din plastic. În cazul în care nu dispuneți de ele, vă prezentăm varianta clasică. Introduceți un deget în partea de jos a ramei și trageți ușor de colțul acesteia. Apoi, cu grijă, începeți să declipsați rama din planșa de bord. Scoateți mufa de la avarii și închiderea centralizată. Folosindu-ne de un torx de 20, desfiletăm cele 4 șuruburi. Acesta este codul necesar aflării pinului de la navigație. Despre acesta o să vorbim în tutorialul următor. Atașate navigației regăsim antena radio, antena GPS, mufa aferentă difuzoarelor, mufa comenzilor de sub volan și mufa de alimentare. Acest element anulează vibrațiile ca navigația să stea fix în bord și totodată este și un element de ghidaj care intră în acest locaș. Al doilea element de ghidaj și locașul aferent. Fixăm navigația și o prindem în șuruburi. Conectăm mufa de la avarii și închiderea centralizată. Rama are mai multe clipsuri care trebuie fixate în locurile destinate acestora. La detașare ne-a sărit un clips pe care îl punem la loc. O centrăm și împingem pur și simplu în ramă. Acesta a fost tutorialul de astăzi. Dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și subscribe pentru a ne încuraja să postăm cât mai des. De asemenea, eu vă invit și pe canalul de YouTube Viața în Doi, acolo unde, alături de Răzvan, postăm săptămânal vloguri de cuplu.